Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou canal care conține 3 persoane. Astăzi, eu mă numesc Eddie. Astăzi ne vom juca joculeț numit Binding of Isaac. Cred că mai multe persoane îl știu. Este vorba despre un joculeț în care ai mai multe caractere și trebuie să completezi run-uri pentru a debloca iteme pe care le iei și îți fac mai ușor run-uri. Nu uitați, dacă vă place episodul și sunteți darnici, să apăsați butonașul de like și de subscribe. Să-mi scrieți în secțiunea de comentarii dacă mai vreți Binding of Isaac. Acum hai să dăm drumul la joacă. Azi vom face un run normal pe Isaac. Am găsit eu deja un item care cred eu că este bun. Să începem. Extra laser, care ne mai pune un laser, după cum vedeți. Și vom încerca. După cum vedeți, eu n-am mai jucat și sunt și puțin nuplete, dar încerc să facem o trebușoară. Și nu uitați, dacă vă place și apreciați ce facem noi, by the way, noi jucăm pe normal. Și dacă văd susținere la acest episod, vom mai face și alte episoade în care poate o să joc pe hard cu alte caractere, desigur. Pentru că asta nu e singur, sunt mai multe caractere, sunt și tainted characters. Am intrat și în Custom. Custom îți poate aduce niște iteme foarte bune, dar depinde și de noroc și de run. M-am spus, eu sunt și puțin noob, pentru că mi-au damage aiurea total. Și chiar vreau să văd dacă o să avem susținere. Eu așa sper. Sper să ne susțineți acolo. Am apreciat foarte mult. Da. Iar în ce constă jocul ăsta, dar cred că toată lumea știe. Ia să vedem. Avem baftă de secret room. Ia uitați că am și avut baftă de un secret room. Pe fiecare etaj este un secret room. Și încercăm să ducem run-ul până la capăt. Aici, din păcate, va fi puțin mai ușor, mai lent. Dar ia uite ce glitch frumos. Și să spuneți în secțiunea de comentarii ce jocuri ați vrea să vedeți. Avem mai multe variante. Puteți să ne jucăm FNAF, puteți să ne jucăm, eu știu. Scrieți în secțiunea de comentarii cel mai bine. Monstrulețul ăsta care dă e foarte enervant, pentru că și by the way există două camere, se numesc Angel Deal și Devil Deal. Angel Deal-ul apare mai târziu și poți să iei pe gratis iteme. La Devil Deal trebuie să plătești cu HPA sau cu Soul Heart-uri. Soul Heart-urile te protejează în general. Aoleu. Te protejează în general, la mai pentru a avea șansă, pentru că șansa ți-o crezi dacă nu ți-ai damage pe etaj.
o să ai șansă mare, dacă ți-ai damage, nu o să mai ai șansă. Și asta o să încerc să mă duc pe Angel Deal-uri și o să încerc să fac și boss rush. Să nu faceți așa, da? Să nu fiți așa de bun ca mine, da? Aoleu! Am avut și un voice crack. Pastilă bună. Ia Super Secret Room. Asta e unul dintre ușorii boși, dar depinde și ce build ai, că poate să fie un enervant pentru unele build-uri care te pot duce la victoria în run. Dar uite că l-am bătut, n-am avut dificultăți. Iau! Ce vă spuneam de Devil Deal, dar eu am zis că vreau să mergem pe Angel Deal-uri. Să-mi scrieți în comentarii și întreb ce e mai bun, după opinia voastră, Angel Deal sau Devil Deal. Eu nu știu. Caves 1. Și etajele devin din ce în ce mai lungi, din ce în ce mai grele. O să încercăm să jucăm fără modul jocul. Și voi încerca să învăț eu funcționează fiecare item. Acid Tears, uite, ăsta trage cu... Uite, ne-a crescut damage-ul acolo în stânga, dacă vedeți. Dar să biuța aia, ăla e damage-ul meu, care dau. Hai. Bine, mă. Este un mini-boss, nu a fost boss-ul. Și uitați că am șansă de Devil Deal 0 pentru că n-am intrat în Devil Deal. Tot în stânga jos ultimele buff-uri. Am 0% la Devil și 33% la Angel. Ceea ce este ok. Am avut foarte mare noroc ranul ăsta pentru că dacă nu începeam cu itemele ăștia era foarte greu, adică să fi început cu un run de la care ai pur și simplu doar unul care mănâncă, parcă am, mai știu. Și sper să văd susținere la acest episod. Sper să dați un subscribe, un like. Dacă vreți, bineînțeles, acum. Uite harta acolo, dacă apăs tab, mi se arată harta. Pe unde n-am fost e cu Crinkies. Iar ăștia sunt foarte enervanți. Sunt foarte enervanți. Dar eu zic că o să putem duce ranul ăsta până la capăt. Bine, mă. Am uitat, jocul are și Greedier și... Aia sunt moduri mai grele de joc și Greedier și Greedy e mai diferit puțin. O să jucăm dacă văd susținere la acest episod. Și strângem peste, să zicem, 20-30 de like-uri, mai facem mai bine. Hai zic. Nu. Stai că nu e bine dacă mai nu face. Bun. Din păcate batem foarte greu. Prea avem damage. Adică damage-ul nostru e foarte mic. Iar cam trebuie un 6 ca să
dominăm calmă, 6 damage. Wow! Și ce ziceți? A venit vacanța. Tot ce trebuie. Bun. Bun, damage up, uitați, vedeți? Dar... n-am bombe, deci nu am ce să fac. Încercăm să ajungem la boss rush. Boss rush-ul e dacă, uite timpul ăsta de aici, dacă pe ăsta avem un timp și ăsta trebuie să fie sub 15 minute. Parcă dacă nu greșesc. Da, speed și așa nu aveam nici, nu știu. Uite, mi-a pus efect de lacrimi. Ceea ce e un lucru foarte bun. Ăștia-s cu negru, a? Nu! Dacă mai am damage, sunt terminat. Habar n-am ce face dice-ul ăsta. Strength, Wheel of Fortune. The Full, hai să vedem dacă avem noroc. De poate ne dau, cred că un Soul Heart. Că mă înșel. Ce e asta? Un trinket, Black Tooth. Hai să luăm. Bă, dar nimic bun nu. Uite, ce vă ziceam. Soul Heart 3. Acum nu mai putem să pierdem șansa la Angel Deal, ceea ce este un lucru extraordinar. Și știu, Angel Deal mi se pare că are foarte puțină, nu știu, îl întâlnești de foarte puține ori, e ciudat. Dar, nu. Ce să și faci? Strength. Wheel of Fortune, Strength, așa. Bun, etajul ăsta, vedeți că etajele în general devin din ce în ce mai lungi. Ca să știți, ăsta este primul meu episod care îl filmez. Oh! Nu! Am spus că e greu. Nu! Acum am văzut ce s-a întâmplat. Noi nu prea avem damage. I can see forever. Nu știu cât de bun e third etage, nu știu cât de bun e itemul ăsta. Hai. Nu! Ce era să se ducă șansa de... La gunoi se duce șansa de... Pa? Stai! Oh, da! Laserul... Oh, super secret room! M-am spus, pe fiecare etaj există 2 secret room-uri, un secret room și un super secret room. Ia strength. Hai. Ce bine făcut că l-ai trinchetul. Trinchetele sunt, nu se pun ca iteme. De fapt, uite, există și niște iteme active care ți reîncarcă pe fiecare cameră. Te rog, nu. Degeabi. Asta este. Măcar am încercat. Păcate n-am avut bafta. Sub 20 de minute, boss rush-ul, mă scuzați. Să-i sub 10. E sub 20. Ăștia sunt foarte enervanți, că dau cu poase de bine. Iar acesta este un exact ce ne trebuie nou. Exact ne-a dat damage, ceea ce aia și doream de fapt. V-am spus că noi nu aveam damage, acum avem damage. Dar ăsta e foarte enervant. Da, bă, dacă nu-l omori la timp, se respawnează. Cumva.
Acea mâzga lui roșie. Ere. Ia ce avem la damage. Hai să facem. Pe fiecare, sau nu știu sigur dacă pe fiecare, dar pe majoritatea există. Wow! Wow! Secret room! Nu mă așteptam. Noroc cu tehnologii 2. Yeah! Am făcut... stai să iau bomba. Repede, trebuie să ne mișcăm, Repede să ajungem la boss rush. Dacă nu ajungem la boss rush, putem să terminăm la nu și așa, dar am face mai multe achievement-uri. Tu pe fiecare caracter ai câte un achievement. Iar trebuie să facem cât mai multe achievement-uri pentru mai multe iteme și la. Da. Ia să vedem, avem șansă? Nu. Maggie. Vampirii ăștia iară speritori. Wow! Ce s-a spart acolo? Să-i batem, că dacă mă duc în... cred că ăla e Super Secret Room-ul. Dacă mergem în Super Secret, dacă găsesc ei aici, o să bubui. Ăștia pot să-i bubui și îți dau... E bine, exact ceea ce îmi trebuia. Asta e un Super Secret Room, da? Pot să aibă și iteme în ele. Mamă, nu grid. E bine, de fapt. Wow. Uite-mi să... Când acum mergem la shop-uri, noi nu prea am deschis shop-uri. Loc de greedy poate să ți se spawneze... Da, se numește greedy. Poate să ți se spawneze iteme cu care poți să... Pe chestii... Nu... Nu... Doamne, ce noroc. Picioarul ăsta e cel mai... Ne batem cu ei, ne batem cu ei. V-am spus, eu sunt mai nublete așa, din păcate. Nu prea la jocul ăsta. Nu. Tinte drop, ceva. Ia stai să... Că avem baftă ceva Blackheart, no. Te rog. Nu. Nu, ușurim. Uite cât de puțin damage avem într-o... Nu, o să aduci șansa. Da. Așa. Bă, măcar am încercat. Da, s-a dus șansa de Angel Deal. Dar dacă vreți cu moduri, să scrieți în secțiunea de comentarii. Dacă vreți, zici, bă, Edi, eu vreau cu moduri. Să filmăm Binding of Isaac cu moduri. Să-mi spuneți, vă rog, dacă se poate și numele, ca să... Module. Da, asta e foarte nervant. E bine că... Wow! Ce-a fost asta? Mi s-a resetat ranul? Nu mi s-a resetat. Resetează... Nu știu.
Sunt lucruri care și eu acum le aflu. Păi aici. De exemplu, eu nu știam că camera aia izguid. Nu trebuie să-i las bănuțul. Nu. Sărim. Da. Ăștia arăs pe nervanți, sunt unii uite Secret Room. Eu am luat un item care cumva îmi face ăștia de trag cu ele, proiectilele, să spargă pietre, pereții și așa mai departe. În mod normal nu se întâmplă așa. Aici este, după cum știu eu, aici este Mom. Mommy se spune la boss și o să vedeți, o să vedeți. Ia uite alte. Wow, papa, care e ghinionul ăla de azi. Bum. Nu, stai mai rău. Cred. Stai, ce s-a întâmplat? Nu. M-a spus trebuie să evităm. Opa! Aici pe X-ul ăsta poate să fie ceva. Dar din păcate nu este nimic. Am mai spus, sunt chestii care pe X-ul dacă... Wow, Lucky Rock! Am derulat cu achievementul ăsta, deblochează iteme. Noi. Da, văd că nu este nimic. N-avem cheie. Din păcate, aș fi putut să donez acești bani, doar că nu putem, deoarece n-avem cheie. Da. Uite și aici ar fi mers. Ia să avem bombă. Bomba aici. Și... Wow, înseamnă că bossul este foarte aproape. O bombă nu... La cap. Avem 4 noroc, wow. 19:30. Trebuie să mergem. Mergem la boss, să batem. Și aici, de aici nu ne mai putem. Uite, cam asta e cam finalul ranului. Și noi putem să cu bombe. Dacă și nimeri eu. Uite așa. Și dă mai mult de mine. No. Nu. Te rog, nu. După cum vedeți, e foarte la limită. Ranul ăsta a fost ok. Dintre bunele ranuri. Dovadă că putem și bate pe Mom. Că Mother e un boss și mai greu. E unul dintre cei mai grei boss din joc. Dacă nu știați, jocul ăsta are o multitudine de ending-uri. Uite. Și uite așa, din păcate nu putem să facem boss rush. Da, și dacă vreți voi... Vedeți, The Womb, uite, atunci. Challenge 21. O grămadă de chestii. Am omorât-o pe Mother, pe Mom.
O să încerc unul dintre challenge-uri, nu vă promit că o să reușesc. Slow roll sau complet. Nu vă promit că o să reușesc unul dintre challenge-uri. Să cerchiți în țin de guards, cred, sau... Mă rog, să-mi spuneți în secțiunea de comentarii ce challenge-uri ar trebui să fac pentru a debloca iteme mai șmechere. Eu o să încerc High Brown. Dar nu vă promit că o să terminăm, pentru că challenge-urile mult normale ăștia sunt greuțe. Și na. Wow, am... Vreau să văd, ăsta e un item activ, care îl avem noi, se încarcă odată la 4 camere. Și nu știu ce face. Din păcate. Dar o vom afla pe parcurs ce jucăm cu el, probabil. Vom afla. Da, și în rest, cam asta este. Am spus, noi suntem 3. Noi suntem 3 care postăm. Eu, mamă ce cupletă sunt eu și cu încă 2 prieteni de-ai mei. Am făcut un canal și am zis, bă, așa, la mișto, hai să încercăm. Și cumva, uite că noi chiar încercăm. Cred că e un item de Danger, dacă nu mă înșel. Celor de aici e un item bun. Bun. Uite un flor complet. Să încercăm să ne mișcăm mai repede. Sper să nu mor cu rapiditatea. Da. Ăștia sunt troll bomburile. Troll bomburile sunt iteme pentru ele. Cum e The Tower. The Tower e un card care pur și simplu doar te detonează. Gen, îți umple de bombele alea. Și nu știu ce l-ai. Cred că e o motiv probabil de ce l-ai. De ce asta face, mă, itemul ăsta pe care l-am eu? Asta face, deci în momentul probabil când sunt atins, se spawnează un răhățel de la pe jos. Opa! E bun sul hartul ăsta. Un răhățel de la pe jos, îl luăm și la... Și când îl spargem, cred că ni se dă HP. Cred că avem unul dintre itemele alea. Și mă repet, nu uitați să-mi scrieți în secțiunea de comentarii ce am făcut greșit, ce aș putea să... sau ce aș vrea voi să vedeți, general. Wow! Da! Nu. Well, să activăm item activ. Probabil că dă mai mult damage când e itemul ăsta activ, măsga asta. O să încercăm pe Devil Deal-uri de data asta cu pe Angel Beat. Deschide ochii, Eddie. De unde mi-am luat damage? De unde? Bă, dar nu e. Am luat damage aiurea. Nici să fiu în stare să... Se spawnează muști și e foarte enervant.
Că muștii ăștia te urmăresc și dacă te atingi de vreunul, fie de monstruolețul ăsta, fie mai ales dacă nu zbori. Sunt iteme care pot să te facă să zbori. Aceste foarte greu. Și acesta e mult mai ușor dacă zbori. Și peste țepi, nu te mai polovi țepii. De exemplu, acum... Oh! Wow! Epic moment! Moment epic! Wow! Asta e un challenge. Și să nu uită, între prietenii, între creatorii de conținut, are un alt canal pe care puteți să vă ce să dați subscribe la el, să facă și el acolo niște abonați. Se numește Dac Oltean, cred. Cred că o să... Sper că o să nu uite. Cred că o să pună și în descriere. Dacă nu uit să-i pun și în descriere canalul. Și așa, în felul ăsta, noi o să postăm episoade mai frecvent dacă vedem susținere, dacă nu... Asta e un sacrifice room și dacă te sacrifici de foarte bine, noi nu o să facem acum sacrifice room-ul. Wow! Asta spui pe muști și după spawnează zona de aia. La albine știți că se... Aoleu! Wow! Depinde și de run, că dacă ai un run nașpa... Ok... Scoate-l gura acolo, trebuie învățate atacurile, că dacă nu o să fie foarte greu. Eu m-am mai jucat Binding of Isaac, dar am zis să fac un nou... Aoleu! Facem exam. Pare rău că putem vedea măcar un... Bă, frate! Devil Deal. Change up. Să vedem dacă putem ajunge. Și am ajuns, hai să încerc să dau un speedrun, v-am spus. Să nu fie nici episodul foarte lung. Încă fiind primul episod, vă dați seama că... A, bine că e cam lung. Pare rău. Trebuie să ajung la piciorul mamei, după cum vedeți, unde am ajuns la ranul anterior. Hai, mă. Este un boss. Dar nu știu de ce mi l-a dat în camera asta. Nu. Wow, ce noroc am avut.
Wow, uite asta, mai e o șansă să se întâmple treaba asta. Oh. Da, trebuie să spargem pe aici. Și vom face și episoade în 3. Mother is watching the tower. Uite, the tower. The Magician. Hai să luăm The Magician. Ca să vă spun eu ce face la momentul potrivit. O să vrea să spargem și asta. Da, eu chiar trolez. Am trolat maxim. Și am trolat full. Asta face pe toți, pe bune, bro. Oh, never mind. Chiar a fost bine. Never mind. Pretty nice. De engleză pe la colțul gurii. Da. Wow, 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 wow. Wow, la cap, noroc. Ce am azi cu noroc? Să ne hidratăm și noi. Da. Aoleu. Nu. Aici e periculos. Să spargă... Și stați că o să mă duc și la shop, dar stați puțin. Poate... Și mushroom ceva? Nu. Să mă duc și la shop, că-l văzui. Ce greedy! Din păcate nu putem să luăm iteme de la shop. Banii aia din stânga sus. Îi vedeți gold ăla. Îi colectezi de pe jos. Și dacă poți să-i donezi și dacă donezi suficient poți să iei. Bă, eu nu pot să cred, mă, cât de mult trolez, mă. Ia să vedem. Magician. Magician nu... Da, nu mai. Magicianul ce face? Are un efect pe lacrimi în care se duc după enemy. Gen. Toate lacrimile se duc după enemy. Păcat că nu putem să luăm devil de el. Că trolez. Dați seama că nu sunt niciodată. Și îmi pare rău că trolez pentru că în niște zile aparte am și eu niște runuri mai bune. Mama, e foarte lung episodul. Pare rău, guys. E așa lung. Uite, o să fac așa. Să mă grăbesc acum, nu mai fac, nu mai... Pe aici, boss. Uoleu. Ce era? Da, era seducătorul de rupă. E ca un tic. E ca un bombo. Ca o bombă de aia. Ca un bombo? Pe ce credeți limbile românești? Avem baftă? Nu avem baftă. Nu. Nu. Uite, așa facem la ăștia. Sperăm să fie nu.
A fost aici, din păcate. Pare rău. Aoleu. Aoleu, băieți. Wow! Ok, ăsta... Hai să nu-l împăram. Haide, Jensen. Ăla trebuia omorât de mult. Spawnați. Dă-ia. Spider-Man. Spawna pe engine. Oh, bine că nu am ăla. Ce face asta? During the combat, dropping trinket cause mom stomp. Mi se pare cine știe ce. Episodul ăsta chiar și foarte lung, dar din păcate n-am ce să fac eu. Nu ține de mine. Că vom avea primul devil deal, cred. Cred că vom avea primul devil, cred. Sper. Sper să nu fi dat Jinx. Stai. Cașobola, nu? Asta nu a plecat. Nu, a plecat. A plecat și-o... Bă, ce aia? No, nu se poate. Nu se poate, operatori. Mă, eu nu știu spaniolă, dar... Punem pe Google. Pe Google Translate. Să ne spune el. Ah! Că vreți să vorbim spaniolă. Da. Hai să vedem. Se poate, mă, sau nu se poate, mă? Ok. Nu se poate, desigur. Desigur că nu se poate, băieți. Desigur. La maxim. Full troll. A plecat trollul. Gata, bă, Bun, auzi! Da, din păcate bossul ăsta e foarte enervant. Mai ales dacă ai norocul meu să nu spice nimic. Bă, frate! Bătaie de joc! A, bătaie de joc, am trollat, mă, nu! O să murim aici. No! Am trollat. Ai de capul. Da. Din păcate trebuie să închem aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Dacă se strâng peste 30 de like-uri, ceea ce probabil nu o să se întâmple, și vizionări multe și așa, vom mai face Binding of Isaac. Dacă nu, nu știu ce să zic. Vom trece probabil la alt joc. Nu uitați să scrieți secțiunea ce am greșit, ce... Da? Mi-am morțit rășit degete. Și noi ne vom vedea pe data viitoare.